veni o foamete, că va veni o secetă și cea mai grav, ne va lipsi apa. Apa. O să găsim grămezi, o să găsiți grămezi de bani pe drum și pe stradă și pe un pungi de aur și le dați cu piciorul și alergați după apă să beți. Fără apă omul nu poate să trăiască. Sub nicio formă. Trăiești o săptămână, maxim 2, așa să stai sufletul. Dar fără apă nu poți trăi. Fără mâncare mai trăiești, mai mănânci coș de buruieni, coș de pădure. Dar fără apă nu poți trăi. Da, fără apă nu poți trăi. Voi ce credeți? Că dacă vine un război sau o bombă de aia mare, unde vă băgați? În tranșee?